Nu fac eu bani înapoi. Și ce dragul dacă jurul nu ieși de la mine? Aha. 10. 2 lei. 1 leu. Costic al cibâr. Mă apeși ca tine. Beatul Flori aici de față. 1 leu. 2 lei. 2 lei. 7, mamă ce sunt. 7. Șmecher, Ian. 6. 2 lei. Poliția trece. 1 leu. Cum să găsesc bani? 1 leu? 4. Știi tu, mă? Da. 5. Bă, dar numai la mustață mă iau. 2-1 ia. 1 leu. Cotică e asta. Bam, mam. 7. 6. 1 leu. Unde-i zărul? În spate. Să zic că 1 leu.